Problema unui atac informatic declanșat de grupări proruse e tot mai apăsătoare pentru autoritățile din țara noastră, care știu că pot fi vizate zone strategice, precum sectorul energetic. Reprezentanții Directoratului Național de Securitate Cibernetică din România sunt cât se poate de tranșanți. Problema nu e dacă va avea loc un atac cibernetic major, ci când. Acesta le-ar găsi însă cu un deficit de mii de experți în securitate informatică. Anul acesta, în aprilie, câteva instituții și firme din România au fost atacate de hackeri care își arătau susținerea față de Rusia. La prima vedere, erau agresiuni cibernetice de mică amploare, dar făceau parte dintr-un scenariu mai amplu pentru obținerea de informații despre sectoare vitale pentru țară. Este o întrebare când se va întâmpla un atac major, nu dacă se va întâmpla. Ce ne-a îngrijorat cel mai mult, printre altele, atacurile de tip recunoaștere a infrastructurilor energetice. Au scanat infrastructuri care sprijină procesele, sprijină business-ul unor operatori din domeniul energetic, printre altele. Asta ne îngrijorează pentru că de multe ori este primul pas în pregătirea unui atac de o scară mult mai amplă. Calitatea de membru NATO și poziționarea pro-ucraineană au transformat România într-o țintă. Au mai fost astfel de atacuri și au fost afectate unele capacități, au fost chiar la nivel internațional, firmele mame ale grupurilor energetice au fost vizate, ceea ce a avut efect și asupra companiilor din România, limitat, este adevărat, dar tocmai aceste atacuri nereușite au dus la creșterea atenției și sporirea măsurilor de siguranță. Din păcate, specialiștii care ar putea reduce efectele unui atac cibernetic sunt greu de găsit. Avem nevoie, estimarea noastră la nivel național, de peste 2300 la nivelul economiei României, pe care trebuie să-i formăm foarte, foarte rapid, cu tot efortul pe care universitățile le fac, pe care autoritățile le fac, pe care firmele le fac, încă avem acest deficit. Cum războiul e costisitor, iar sursele de venituri ale Rusiei se împuținează, hackerii vor deveni mai agresivi. Coreea de Nord în 2021 a obținut aproape, dacă nu mă înșel, $1 miliard din atacuri informatice de tip ransomware. Este principala lor metodă de a obține bani în economia lor. Dacă ne uităm atunci, dacă tragem o paralelă la ce se întâmplă în Rusia, Rusia va avea cât de curând și probleme economice mult mai mari. Și atunci ne putem aștepta ca interesul lor pentru genul acesta de acțiuni de tip ransomware să crească. Directoratul Național pentru Securitate Cibernetică a încheiat de curând un protocol de colaborare cu instituția similară din Ucraina. Astfel vom obține informații de la specialiștii aflați în plin război cibernetic, extrem de importante pentru a înțelege modul în care trebuie construită apărarea românească în fața agresiunilor de acest fel. Discutăm de această problemă împreună cu domnul Mihai Rotaru, este reprezentantul Directoratului Național de Securitate Cibernetică. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, Mihai Rotariu! Domnule Rotariu, mulțumesc pentru precizare și am ascultat și vești bune și vești mai puțin bune în materialul mai devreme. Colegul dumneavoastră ne-a dat o veste mai proastă, că avem nevoie de vreo 2300 de oameni în plus în acest sector ca să putem considera că avem echipa completă, dar cum v-ați pregătit totuși în tot acest deficit? Bănuiesc că vor continua aceste atacuri. Da, sigur. Noi încă de la începutul conflictului din Ucraina, din februarie 2022, directoratul a lucrat îndeaproape cu autoritățile competente, cu parteneri din zona de cyber din țară și din străinătate, tocmai pentru a identifica și pentru a documenta, practic, această serie de atacuri cibernetice executată de actori ostili asupra infrastructurilor din România, asupra infrastructurilor din UE sau NATO. Deci există un flow de comunicație cu aceste autorități, inclusiv din afara țării. Din păcate, trendul atacurilor informatice, în general, este unul în creștere în ultimii ani. Și ele devin, desigur, din ce în ce mai complexe și datorită contextului. Suntem pregătiți? Da.
E o discuție destul de amplă dacă suntem pregătiți, pentru că vorbim despre pe zona de cyber security și trebuie să privim totul holistic. Nu e vorba doar de cât de pregătite sunt doar autoritățile să întâmpine astfel de atacuri. Trebuie să ne punem și întrebarea dacă noi, ca utilizatori obișnuiți, suntem pregătiți sau ca angajați ai unor instituții sau unor organizații, suntem pregătiți, cunoaștem toate tipurile de amenințări și cum ne putem proteja împotriva lor. Atacurile, așa cum am spus, vor fi din ce în ce mai complexe, din ce în ce mai variate și pot avea scopuri diferite. Care ar atacuri fi aceste care scopuri, vor încerca... apropo? Atacatorii pot fi în general motivați financiar și vor încerca să monetizeze imediat pe seama atacului. Poate fi un atac asupra disponibilității, poate fi un atac asupra reputației. Putem fi șantajați de atacatori cu datele pe care ei le extrag de la noi. Ei pot vinde datele mai departe pe darknet. Știm foarte bine că orice tip de dată, fie că vorbim de date personale, date de autentificare sau date de card, au valoare lor pe darknet. Totodată atacatorii, având la dispoziție date personale și date financiare ale noastre, ale utilizatorilor sau poate ale companiilor, pot încerca să extragă direct bani din conturile noastre. Așadar, trebuie să fim foarte vigilenți în principal ca utilizatori și instituții publice și companiile în momentul în care activăm în general în mediul online și trebuie să respectăm, să spunem, o rutină de securitate zilnică, să deprindem anumite reflexe de securitate, la fel cum le-am deprins în viața reală atunci când activăm în mediul online. Dumneavoastră, când plecați de acasă, încuiați ușa cu o cheie care este unică. La fel trebuie să avem, de exemplu, parole complexe, parole unice pentru fiecare cont pe care îl utilizăm în mediul online, pentru că o problemă generalizată care se perinde în zona utilizatorilor obișnuiți este tocmai această refolosire a parolei pentru conturile utilizate în mai multe locuri. Și este o problemă dacă contul pe care îl utilizăm la, mă rog, parola pe care o utilizăm la contul nostru de Facebook sau contul nostru de gaming online este aceeași parolă pe care o utilizăm la serviciu. Sau la internet banking. Da, spuneți-mi, vă rog. Sau la internet banking, desigur. Am avut un punct al materialului de dinaintea discuției cu dumneavoastră despre sectorul energetic. Dacă în momentul acesta s-ar produce și un atac cibernetic, există un pericol, mă rog, cât de mic, în sectorul acesta energetic pentru ca o perioadă de timp să rămânem fără energie electrică, să spunem, consumatorul de rând, da? Sau sunt sistemele de la noi din țară protejate foarte bine în fața acestor atacuri cibernetice? Și aici este o discuție un pic mai amplă, o să încerc să fiu cât se poate de scurt. Există directiva NIS tuturor. O directiva NIS, o legislație care impune respectarea unor reguli minimale de securitate cibernetică pentru furnizorii de servicii esențiale și operatorii de servicii digitale, iar sectorul energetic se încadrează în această directivă. Sistemele în acest sector trebuie să știm că sunt redundante și au cel puțin 3 sisteme de asigurare a continuității serviciului, pentru că asta ar fi principala problemă. Aceste tipuri de organizații trebuie să implementeze măsuri adecvate pentru a preveni, pentru a minimiza impactul incidentelor care afectează securitatea rețelelor și a sistemelor informatice. Trebuie să aibă totodată niște proceduri clare de recuperare în caz de dezastru și de continuitatea activității, deoarece, așa cum am spus, sunt sub incidența directivei NIS. În plus, trebuie să facă frecvent verificări, audituri de securitate și au obligativitatea raportării imediate a incidentelor către autoritate. În acest caz, chiar către noi, către Directoratul Național de Securitate Cibernetică. Prin urmare, chiar și suntem așa eventualitatea... într-un risc de blackout, să spunem, mai mic sau mai mare. În urma unui astfel de atac cibernetic, măcar ne-ați liniștit în prag de iarnă. Desigur, au existat cazuri în trecut la nivel mondial, însă, așa am spus, nu este cazul în momentul în care există niște sisteme redundante. Da. Dar în afară de sectorul energetic, despre materialul de mai devreme, la ce altfel de atacuri, în ce sectoare s-ar mai aștepta DNSC-ul? Pentru ce se pregătește?
Păi, în principal, dacă ne aducem foarte bine aminte, majoritatea atacurilor, care desigur au fost foarte variate, au fost atacuri de tip DDoS, de tip denial of service, atacuri asupra site-urilor web, să spunem. Dar am identificat totodată și campanii de tip spear phishing, împotriva unor factori de decizie sau de execuție. Ce înseamnă spear phishing? Sunt acele tipuri de atacuri de tip phishing care vizează extragerea de date personale, date de autentificare sau date sensibile în general, lansate împotriva unor ținte precise. De exemplu, un atac de tip phishing poate copia identitatea vizuală a unui, unui brand cu reputație și transmis către toți cei care ar putea să muște momele. Atacul de spear phishing poate fi transmis către conducătorul unei instituții sau unei organizații private și ar putea fi special creat tocmai pentru a-l determina să dea click pe un link sau să execute un atașament care ar putea să ducă la infectarea dispozitivului, desigur spionarea dispozitivului și poate chiar infectarea rețelei respectivei companii. Da, numai de vreme de ieri E.ON Energie România își avertiza clienții și este un anunț apărut în presă să nu ia în considerare și să nu dea curs mesajelor primite în ultimele zile prin intermediul WhatsApp sau prin SMS numele companiei privind necesitatea unei deplasări la magazinele E.ON sau depunerea unei cereri pentru a beneficia de schema de sprijin. Bineînțeles, era însoțit acel mesaj și de un link pe care cu siguranță dacă l-ai apăsa, atunci te-ar duce într-un site să îți dai datele personale, bănuiesc. Este un atac de tip phishing, așadar o altă atenționare de la E.ON România de data asta. Da, am văzut și noi, chiar m-am interesat la colegii mei și nu am primit astfel de avertizări nici la numărul de urgență 1911, nici pe mail și nici pe alt canal oficial de comunicare. Din avertizarea dată de E.ON, într-adevăr, pare un atac de tip phishing, de tip scam, un atac în care, practic, prin textul pe care atacatorii îl propun, vor determina utilizatorul, potențiala victimă, să acceseze un link pe care ulterior să-și introducă date financiare, date de autentificare sau date personale, deci, în speranța că vor obține o reducere. Clasic e acesta. Clasic. Că mai avem 30 exact. De secunde, vă rog, pentru clienții fizici, persoanele fizice, noi am avut în ultimele săptămâni și pe Facebook Messenger și pe Instagram atacuri, mai știți despre altele în afară de acestea? Și ce facem în cazul unui astfel de atac? Scurt, vă rog frumos. Din păcate, atacatorii se folosesc și de această ușurință cu care putem să facem lucruri online. Și un exemplu este exact acest proces prin care noi, ca utilizatori Instagram sau Facebook, putem să ne resetăm parola. Practic, dacă un atacator știe adresa noastră de e-mail cu care ne-am făcut contul sau numele nostru de utilizator, poate să facă acest proces de resetare a parolei în locul nostru. În momentul în care apasă să reseteze parola, nouă ne vine un link prin SMS pe dispozitiv. Ei, atacatorii atunci cer acel link, furnizând, desigur, diferite motive, diferite contexte pentru care au nevoie de acel link. De obicei, se folosesc de ideea unui concurs la care ar trebui să fie votați. Dacă furnizăm acel link, practic dăm acces atacatorilor direct către conturile noastre, pentru că ei pot modifica imediat parola. Mare atenție la linkurile venite din surse necunoscute, să ne fim atenți la sursa mesajului, la cum este formulat textul în limba română, pentru că de cele mai multe ori atacatorii sunt de origine străină și nu vorbesc limba română, folosindu-se astfel de instrumente automatizate de traducere, ceea ce vor face ca textul să fie unul ciudat, cu greșeli gramaticale în limba română. Și nu în ultimul rând, aplicați autentificarea în doi pași, acolo unde este posibil pe rețelele sociale. Iar dacă ați devenit victimă, trebuie să vă adresați imediat centrului de ajutor Instagram sau Facebook, în funcție de caz. Vă mulțumesc pentru această discuție și pentru toate aceste precizări.